Și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vreau să discutăm despre un subiect cât se poate de serios. Nu știu ce să spun, pentru că am rămas efectiv proastă când am auzit chestiile astea. Așa că o să vă citesc mai bine un articol pe care l-am găsit pe internet. Și fiți antenă, ce porcării se vorbește, da? Ce porcării se vorbesc, pardon. Proiect controversat adoptat de senat este interzis, se referă la identitatea de gen în școli și universități. Bravo, mă, România 2020, țară europeană democrată, bă dracu. Senatorii au adoptat astăzi un proiect care modifică legea educației, astfel cât referă la identitatea de gen vor fi interzise în școlile și universitățile din România. Senatorul USR Vlad Alexandrescu scrie că prin această modificare vor fi interzise cursurile despre identitate de gen și egalitate de șanse. La proiectul de lege a fost introdus un amendament care spune că sunt interzise activitățile în vederea răspândirii teoriei sau opinia că genul este un concept diferit de sexul biologic și că cele două nu sunt totdeauna același. Amendamentul a fost introdus de senatorul PMP Vasile Cristian Lungu, absolvent al seminarului teologic din Zalău și licențiat în psihologie special în SUA la Loyola University, potrivit edupedu.ro. Mă rog. Într-o perioadă în care România, violatorii își incendiază victimele după ce le-au violat, când violența în familie ajunge la corte paroxistice, când exploatarea sexuală și traficul de copii în vederea exploatării sexuale a intrat în atenția tuturor forurilor internaționale, Senatul, Camera Decizională a Parlamentului, a adoptat azi cu votul PSD logic și PMP, cu obținerea PNL și împotriva votului USR, o lege inițiată de doi parlamentari. PMP, introdusă pe ordinea de zi cu jumătate de ori înainte de a începe ședința plenului. Care interzice în școală, în universități și în toate spațiile destinate educației și formării profesionale orice referire la identitatea de gen, a scris Alexandrescu pe Facebook. Bravo, mă, ești deștept ca oaie, nu știu cum să zic. Ce va aduce nouă această lege? Va fi interzis în toate școlile și spațiile destinate educației orice referire la conceptul de gen, înțeles astfel decât ca sexul natural. Fetele vor fi îndemnate să se... Poftim, stai. Să se joace cu păpușile, să tricoteze și să accepte insistențele băieților. Păi bă, ce cu asta? Cum adică să acceptă insistențele băieților? Că-i fut una direct în moalele ouălelor și nu mai mișcă la 2 săptămâni, lor refuză 3 spitale. Cum adică ar trebui o fată să accepte insistența unui băiat? Dar ce Dumnezeu, e o cârpă, e o jucărie? Dar nu e un om, nu are drepturi, adică gata, dacă sunt fată trebuie să accept că vin niște golani, că pun mâna pe mine, că mă feră. Bravo, mă, inteligența pământului aici, corect, pentru că femeile nu trebuie tratate ca niște oameni, femeile nu au drepturi în țara asta, femeile sunt făcute așa să facă copii, să stea la cratiță, să facă curățenie, înțelegeți, mă? Pentru asta sunt făcute femeile, bravo, bravo România 2020. Băieții se vor juca doar cu mașinuțe, fotbal în curtea școlii și vor face avansuri fetelor, să-mi vină mie să-mi fac un avansuri așa de nebun. Tu-ți dumnecatul, mă, că te arunc în bistriță, după aia arunc și o ancoră pe tine, să mă asigur că nu mai ești de acolo viu, nu știu cum să zic, dacă mă enervez un pic mai tare, pleci și cu dinții în pungă. Păi stai un pic, n-am înțeles, dar de ce separarea asta dintr-o dată, adică n-am înțeles, fetele n-au voie să joace cu mașinuțe sau băieții n-au voie să joace cu păpuși, pentru că ce, pentru că din cauza asta devin gay și lesbiene? Stai un pic, asta e deja un alt aspect pe care o să-l discutăm, că nu se mai poate așa, deja gândirea asta este cretină. Eu să am fată și să o dau la grădiniță, mă rog, așa? Sau hai să zicem că poate nu de la grădiniță începe căcatul ăsta, dar de la școală. Și să-mi zică că uite, mami mi-a făcut nu știu câți avansuri și eu trebuie să accept. Păi mă duc peste ei, mă duc peste ei și îi lipesc de tavan în 2 secunde și 3 mișcări. Eu n-aș accepta ca copilul meu să treacă prin căcaturile astea, numai pentru că așa vă convine vouă. Dacă fata mea vine acasă și zice, mami, uite, nu mă simt fată, mă simt băiat, bă, mă jur pe ce am eu mai spus, că nu i-aș zice nimica. Nu i-aș zice, bă, ce naiba e cu tine, nu aș bate-o, nu aș trata-o diferit, din contră. Aș bucura, unul, că a fost sinceră cu mine, doi, e copilul meu, aș sta de vorbă cu ea, i-aș explica chestiile astea, aș întreba-o ce simte, cum pot să o ajut. Și aș fi alături de ea, pentru că e copilul meu, eu l-am născut, eu l-am crescut, nu acum n-o să-i dau cu piciorul, n-o să-l iau la bătaie, pentru că dacă îl bat până sună apa în cap, credeți-mă că n-o să funcționeze, dar dacă credeți că merge chestia asta, atunci jur că sunteți dobitoci. La limită e în natura sexului slab să se lase dominat de sexul tare, iar violul nu va fi văzut decât ca o exagerare a dispozițiilor, dispoziții naturale.
sexul slab să se lase dominat? Dar de unde până unde, mă, să se lase sexul slab dominat? Dar ce suntem noi, mă, cârpele voastre, suntem păpuși? Dar n-am înțeles, noi n-avem drept să comentăm, să vorbim, noi trebuie să... Pe noi ești fată, trebuie să fii agresată, trebuie să fii clanxonată, trebuie să fii violată, pentru că, na, violul e numai o exagerare, adică cei care violează nu sunt bon live, nu ar trebui tratați sau în chiș, pentru că, na, se întâmplă, frate, să ți se scoale așa pe stradă și să ai chef să violezi, că, na, dacă tot ai chef de violat, nu-i ca și cum te poți duce la prostituate, dai 50-100 de lei sau cât te ține portofelul și te-ai rezolvat. Să, dacă nu e suficient de bărbat să ai o relație, să apreciezi, să respecti o femeie, să o ajuți, și atunci o să faci, atunci ai o problemă. Pentru că dacă ai o relație sănătoasă cu o femeie, crede-mă că o să se ajungă și la partea sexuală, așa că nu trebuie să te grăbești tu, mă, macho-menule, mă. Vă, ăștia care violează nu sunt oameni, nu poți fi numiți oameni. Pentru că au fost violați bebeluși, copiii sub 10 ani, spuneți-mi, vă rog frumos, asta este o exagerare, faptul că un bărbat de 40 ceva de ani poate viola o fetiță de 8 ani, să o lase cu sechele, să-i distrugă viața? Vaginul nici măcar nu este pregătit, mă, pentru un act sexual la vârsta aia, nici măcar nu e ok la vârsta aia. L-ai distrus pe viață, rămas cu sechele, copilul ăla, și ce o să-i spui? Asta e numai o exagerare, mă, nu mai exagera și tu acum, că n-a trebuit să te violeze, că e bărbat, nu se poate controla. Ce înseamnă sexul tare, mă, și sexul moale? Că acum vorbesc și eu ca Dana Budea. Bă, serios, ce cu gândirea asta imbecilă? De unde au început porcările astea? Stai un pic. Vă convine să aveți copii și să pățească chestiile astea? Vă convine să aveți fete și să fie violate sub pretextul că este doar o exagerare a dispozițiilor naturale? Mie, sincer, nu mi-ar conveni ca fata mea să vină acasă, să vină violată, să o văd că plânge, că e distrusă, că poate, Doamne ferește, a rămas însărcinată sau a luat nu știu ce boală. A, nu, așa foarte calmă, ce dracu. Vor fi interzise împotriva autonomiei universitare cursurile despre identitatea de gen și egalitatea de șanse. Dar de ce, mă? De ce să nu învețe copilul? De ce să nu înțeleagă? Dacă un copil nu se simte bine în corpul lui, are dreptul să înțeleagă ce se întâmplă cu el. Are dreptul să pună întrebări, pentru că trăim într-o țară, în primul rând, democrată și, în al doilea rând, trăim într-o țară în care se presupune că suntem educați, că tehnologia avansează, că educația avansează și totuși nu avansăm cu absolut nimica. Oamenii au dreptul la informații, au dreptul să înțeleagă și părțile frumoase și părțile urâte a vieții și părțile despre care nu se discută, pentru că sunt tabu. E normal ca și copilul să-și pună anumite întrebări, dar stați liniștiți, că nu e ca și cum din grădiniță începe să întrebe mami de ce simt atracție față de fete. Nu o să vină să te întrebe așa ceva. Și dacă se întâmplă asta în școală, îți stai de vorbă cu el și explici frumos, nu urli, nu-l bați, pentru că nu rezolvi nimic nici cu bătaia, nici cu urlatul. Nu e ca și cum dacă îl bați o să-i treacă, nu e ca și cum dacă urli o să-i treacă și dacă eventual te mai iei de el și o să râdă lumea de el și o să-l discrimineze, o să revină la normal, cum ziceți voi, că de ce dracu. Domeniile universitare care oferă studii de gen masterate, specializate, vor fi desființate. Dumnezeu, mare. Frate, am ajuns în ultimul hal în care să nu acceptăm chestiile astea? E jenant. Persoanele pregătite pentru a ocupa poziții de expert în egalitate de șanse vor deveni suspecte și va trebui să se recalifice, a mai scris senatorul. Bă, da, nu știu cum să te fac, nu știu. Este nevoie de educații de genul ăsta în școli, în universități, pentru că lucrurile astea se întâmplă. Înțelegeți? Nu e ca și cum dacă nu o să se mai vorbească despre lucrurile astea, ele o să dispară ca prin miracol. Pentru a suta oară spun chestia asta, că, cum să zic așa să sună, disforia de gen nu este o alegere. Înțelegeți? Nu e ca și cum poți să alegi ce orientare sexuală ai, nu e ca și cum poți să alegi ce culoare a pielii poți să ai, nu e ca și cum poți să alegi culoarea părului sau culoarea ochilor atunci când te naști. Nu poți să-ți alegi nici măcar etnia. Sunt chestii pe care tu nu le poți controla. Bine, evident că te vopsești, poți să spui lentile, te îmbraci într-un anumit fel, dar chestiile alea rămân acolo, tu doar le acoperi. De exemplu, tu ai culoarea roșcată, naturală, dar tu vrei să fii blondă. Te decolorești și te vopsezi. Culoarea rămâne acolo și mereu va crește, știi? Nu se va schimba niciodată, tu doar ai acoperit o problemă care nu ți-a plăcut și să zicem că funcționează așa. Dar la un moment dat oricum va crește părul și se va vedea rădăcina, dacă înțelegeți ce vreau să zic. Adică, man,
copilul ăla mereu se va simți diferit și mereu, de exemplu, dacă e băiat și se simte fată, mereu se va simți fată, indiferent cât se va forța să nu afle alții, că nu e ok și așa mai departe. Adică, nu știu, care e problema dacă un băiat nu se simte bine în corpul lui și vrea să fie fată? Care e problema? Pe cine afectează? E viața lui, își asumă și așa mai departe, nu? Legea a fost criticată și de asociația Mozaic, potrivit căreia o astfel de lege contravine principiul nediscriminării și asigurării accesului egal la educație pentru toți tinerii din România. Tinerilor LGBT din România, care există peste tot, în toate comunitățile, se spune astăzi că identitățile lor nu contează. Nu sunt valide, iar profesorilor li se transmite mesajul că pot oricând să se acționeze identitățile LGBT. Școala românească ar trebui să educe, nu să suprime cunoașterea, a declarat Vlad Vischi, director executiv Mozaic. Bine spus! Organizația cere președintele Klaus Iohannis să retrimită legea la Parlament. De capul meu. E destul de absurd ce am ajuns să trăim și ce am ajuns să citesc în ziua de astăzi. E absurd faptul că în continuare încercăm să aruncăm cu noroi, încercăm să suprimăm și nu respectăm oameni, nu respectăm pe nimeni. Orice ni se pare ciudat, gata, trebuie dat la o parte. Sunt atâția oameni din România, care sunt parte din LGBT și care trăiesc cu teamă în fiecare zi, pentru că sunt discriminați la școală, printre prieteni, în familie, la locul de muncă. Deci, de ce ar vrea un om să devină gay? Ca să pățească următoarele chestii? Adică vreau să devin lesbiană numai așa, ca să fiu discriminată peste tot, să se arunce cu noroi în mine, să râdă lumea pe stradă, eventual să-mi arate cu degetul, pentru că da, este o plăcere extraordinară în România să fii gay, adică na, cine nu și-ar dori. Ce naiba, hai să fim toți de acum homosexual, pentru că, na, se și poate, adică e o alegere, adică dacă eu acum vreau să devin lesbiană, o să devin, cred că, peste noapte, numai așa, trebuie să pocnez în degete și brusc, gata, mie îmi plac fetele, nu mă mai interesează băieții. Păi cum vine, mă, chestia asta? Explicați-mi cum vine chestia asta, cum poți să susții că atracția sexuală este ceva ce poți alege și ce poți controla. Bine că o băgați pe aia că, cum se cheamă, violatorii nu se pot abține. Dar noi putem să ne abținem, să nu mai fim gay, înțelegeți? Deci asta mi s-a părut amuzant. Na, homosexuale nu se pot abține, nici ei nu se pot. Noi trebuie să ne abținem, nu pot. Nu e ok. Nu știu ce să zic, am înțeles că nu a fost aprobată legea asta de către Klaus Iohannis și foarte bine a făcut, pentru că cred că își urca efectiv jumătate din țară în cap dacă o luăm la modul cel mai serios, pentru că sigur că toată comunitatea LGBT ar fi stat și ar fi zâmbit zicând e ok și așa nu aveam nevoie de drepturi, oricum nu ne zbatem pentru chestia asta de ani de zile, adică hai frate să ele să se cace în capul nostru, pe de ce nu? Și acum or să vină o grămadă de homofobi prin comentarii să-mi zică că bă, nu e ok, că nu-i dea de la Dumnezeu, mă doare în pulă. Maxim și de Dumnezeu și de religia asta creștină și de habotnici ăștia care vin și comentează fix ampulea pentru că e numai religie și Biblie știu și să mănânce căcat, adică vorbiți despre dragostea lui Dumnezeu și acceptare, dar vă căcați pe voi când vedeți că domne ferește sunt doi băieți care se pupă pe gură, extraordinar, ce problemă aveți, vedeți-vă dracului de religia voastră imbecilă, vedeți-vă de prostiile voastre și nu vă mai luați naibii de alții, că nu ajungeți absolut nicăieri cu căcat, nicăieri nu ajungeți. Pentru că am văzut, frate, oameni care se dau creștini, dar ei sunt atât din potrivă LGBT. Păi duceți-vă dracule atunci, cum să vă zic frumos. Duceți-vă dracule cu prostia voastră dacă nu știți să acceptați și nu știți să înțelegeți. Voi ca oameni, ca pâinea lui Dumnezeu, cum vă tăți ziceți, nu puteți să acceptați diferențele astea și nu puteți să iubiți pe toată lumea, atunci nu mai am pretenții de la absolut nimeni. Pentru că eu am stat cu genul ăsta de oameni și frate, îmi vine să vomit ce gândire cretină au. Că dacă îmi vine la Dumnezeu și se mântește, o să-și revină. Mâncați căcat la greu și pentru prima oară când vreau să o zic în față, mă doare fix în pulă de care o să se oftice. Pentru că așa sunteți imbecili, sunteți cretinizați rău. Trăiți după niște reguli create de voi în prostia voastră și nu știți să vedeți mai departe, frate, de cubul în care vă aflați. Dar voi comentați, mă, de rest, voi comentați, de rest, de ce, ăla e gay, ăla se îmbracă nu știu cum, ăla nu poartă fustă, e fată, trebuie să poartă fustă. Fiecare își trăiește viața după propriile reguli, după propriile alegeri, nimeni nu este obligat, absolut nimeni, să se comporte într-un anumit fel dacă nu. Și ce mă refer strict la asta.
Dacă tu te-ai născut lesbiană, lesbiană, mor indiferent cât ori să vină să-ți cânte la cap și indiferent ce o să pățești, nu o să se schimbe chestia asta. Învățați să acceptați. Înțeleg că nu vă convine, că nu vă place, dar nu trebuie să aruncați cu noroi, nu trebuie să comentați subiectul, mergeți mai departe cu viețile voastre, vedeți-vă de problemele voastre, pentru că și voi sunteți păcătoși în ultimul har. Adică dacă ați fi fără de păcat, atunci ar fi ok să comentați, dar nici voi nu sunteți ușă de biserică. Și aia mi se pare foarte amuzant. Pentru că dacă ați fi, cum ziceți că sunteți, atunci chiar n-aș mai comenta, dar nu. E foarte iurea ce se întâmplă, e foarte iurea că s-a ajuns în halul ăsta aici, în 2020. Deci am crezut că am trecut peste vremurile astea în care nu ne convenea ceva, în care nu acceptăm. Și totuși, uite, încă nu putem să acceptăm că există oameni care nu au aceeași orientare sexuală ca noi. Ca să vă zic așa o chestie, o mică poveste. Și eu, la rândul meu, am prieteni care fac parte din comunitatea LGBT. Am cunoscut și persoane trans și vă zic că mi-s foarte, foarte, dar foarte dragi, jur. Deci ador bărbații transexuali în ultimul hal, nu știu, îmi plac atât de mult, sunt atât de plin de viață și emană atâta pozitivitate. Iar pe lângă chestia asta, frate, se machiază ăștia mai bine ca unele fete. Dă-o dracului de treabă, dar arată genial. Adică mie îmi plac foarte mult genul ăsta de oameni, nu știu, am stat cu ei, am fost la party-uri LGBT cu tematica asta și frate, cred că am vorbit cu aproape toți transexualii de acolo, cred că cu toți am stat la țigară, la bere, la povești până dimineață, până s-o plictisit aia de mine. Nu aveam absolut nimic împotrivă, frate, deci m-am înțeles mai bine cu aia decât cu oamenii straight, vă jur. Și nu am stat să comentez. Poate și mie mi s-a părut un pic ciudat, dar după aia mi-am dat seama că ce mă interesează pe mine, cum se îmbracă sau ce face ăla, nu mă afectează în viața de zi cu zi. Nu înseamnă că dacă îl văd pe ăla că e transexual, nu mai pot să intru la facultate cu nu știu ce medie sau, Doamne ferește, nu mai pot să mănânc înghețată, că mă ustură în gât. Nu am avut nicio problemă, din contră, mi-a plăcut foarte mult să stau cu ei, să recunosc povestea de viață, să văd prin ce au trecut. Mi-a plăcut foarte mult ca oameni și prin câte au trecut și câte au îndurat, inclusiv de la părinți, de la prieteni, care trebuiau să le fie aproape. Voi oamenii sunt geniali, faptul că rezistă și luptă în continuare pentru drepturile lor. E drept că sunt și unii care sunt foarte enervanți și care ies ca păduchi în față și sunt foarte exagerați, dar asta există în orice comunitate și în comunitatea straight sunt ăștia tâmpiți care se fac pe jumecare. Mă lăsați un pic, vă rog frumos, aici? Mă lăsați? Ok. Adică, frate, eu ador să stau cu oameni. Am prieteni foarte mulți din comunitatea asta și n-am avut niciodată o problemă cu ei. Niciodată nu m-a deranjat să văd doi bărbați sărutându-se sau două femei sărutându-se. Nu am avut o problemă, pentru că nu e treaba mea ce fac ei. Pe mine nu mă afectează. Dacă chiar nu mi-a plăcut, le-am zis, bă, nu mai faceți, vă rog, asta în fața mea. Și nu au fost probleme și certuri și căcaturi de genul ăsta. Ba, din contră, și ei m-au acceptat foarte bine pe mine. Bă, și mi-a plăcut foarte mult chestia asta, pentru că am găsit oameni cu care să pot... Învățați să acceptați, învățați să iubiți, învățați să respectați și învățați că dacă nu vă place ceva, puteți trece mai departe. Nu vă uitați, nu discutați despre acel subiect și s-a rezolvat toată problema. Nu trebuie aruncat cu noroi și alte măgării, pentru că totuși trăim într-o țară civilizată. Dacă nu aveți cei 7 ani de acasă, e fix problema voastră. Asta a fost episodul, eu sper că v-a plăcut. Dacă aveți ceva comentarii jignitoare, păstrați-le pentru voi, pentru că dacă văd comentarii scrise ampulea și numai din ură, atunci le șterg, n-am nevoie de astfel de negativisme. Dacă îmi veniți cu un comentariu în care mi-argumentați de ce nu e bun și așa mai departe, o să discutăm. Poate o să fac și un al doilea episod, nu știu. Oricum, din nou, ăsta este clipul, mai multe nu vreau să adaug. Ne vedem data viitoare la un alt clip. Sperăm să se termine și cu scandalurile astea. V-am pupat!